Sam este o orfană care tocmai a împlinit 18 ani și urmează să plece din orfelinat. Cea mai bună prietenă a ei este Hazel, o fetiță de 8 ani căreia îi place să exerseze pași de dans împreună cu ea. Sam este însă atât de ghinionistă încât întregul decor cade peste ea în timp ce repetă coregrafia. Pentru a o ajuta pe prietena ei să scape de ghinionul care o urmărește, Hazel îi oferă unul dintre obiectele ei norocoase. Fetița și-a strâns toate talismanele într-o cutiuță pentru a o ajuta să-și găsească o familie. Urmează să aibă loc o vizită a unui cuplu în weekendul următor, iar singurul obiect care îi lipsește din colecție este o monedă norocoasă, pe care Hazel nu a reușit încă să o găsească. În timp ce cele două vorbesc, directoarea orfelinatului apare și le anunță că asistenta socială a sosit pentru a o duce pe Sam în noul ei apartament. Cu tristețe în suflet, fata își ia rămas bun de la prietena ei și îi promite că dacă găsește o monedă norocoasă, i-o va aduce lui Hazel înainte de vizită. Câteva minute mai târziu, Sam urcă în mașină cu o cutie în care se află toate documentele ei. În drum spre noul apartament, decide să deschidă cutia și găsește o fotografie veche. Fata își amintește că în acea zi trebuia să-și găsească o familie, însă cuplul care urma să o adopte s-a răzgândit în ultimul moment și nu a mai venit să o ia. Acest lucru s-a repetat de câteva ori de-a lungul vieții lui Sam, iar în timp, fata a trebuit să învețe să se obișnuiască cu ghinionul ei. Când ajunge la destinație, asistenta socială îi înmânează cheile noului apartament, însă Sam le scapă chiar lângă un canal de scurgere. Din fericire, cheile nu cad prin mica deschizătură care duce direct în canalizare, până când o bicicletă trece peste ele. Pentru că lipsa de noroc a lui Sam era deja bine cunoscută, asistenta socială era pregătită pentru astfel de situații și îi oferă fetei un al doilea set de chei. După o noapte de somn, Sam se trezește din cauza zgomotului unei mașini de tuns iarba. Pentru că fereastra camerei este deschisă, mai multe frunze ajung să intre înăuntru. Ea încearcă să închidă fereastra pentru a împiedica locul să se umple de plante, dar își pierde echilibrul și cade pe pat. Când se uită la ceas, își dă seama că mai are doar câteva minute pentru a se pregăti pentru prima zi de muncă. Sam se grăbește să facă duș, iar când intră în baie, observă că o mătură a blocat ușa. Fata nu se panichează, deoarece este obișnuită să se confrunte cu astfel de situații. Cu ajutorul unui tub de pastă de dinți, reușește să ridice coada măturii și să deschidă ușa. Sam pierde apoi câteva minute încercând să găsească o pereche de șosete și trebuie să alerge pentru a-și lua micul dejun. Pentru a completa seria de ghinioane, borcanul cu gem cade pe marginea farfuriei și aruncă felia de pâine direct în perete, după care aceasta cade pe podea și murdărește totul. După ce curăță mizeria, fata își ia bicicleta și pleacă spre serviciu. Înainte să pornească, observă însă că roata este dezumflată și trebuie să o umfle. În ciuda tuturor acestor probleme neașteptate, tânăra reușește să ajungă devreme la serviciu și este lăudată de noul ei șef. Pe măsură ce ziua trece, Sam încurcă aproape toate sarcinile pe care le primește, iar Marvin îi cere să se ocupe de cărucioarele de cumpărături pentru a reduce șansele ca ea să se accidenteze la locul de muncă. În weekend, fata merge la orfelinat pentru a-și lua rămas bun de la Hazel, înainte ca aceasta să fie adoptată. Doamna Rivera îi spune că vizita a fost anulată. Totuși, directoarea îi anunță că un alt cuplu a programat o vizită peste 2 zile. Sam este tristă la gândul că Hazel ar putea ajunge cu un dosar plin de numele familiilor care au renunțat să o adopte, exact cum i s-a întâmplat și ei. Când se întâlnește cu prietena ei, Sam își dă seama că aceasta este foarte tristă și se teme că nu va avea niciodată o familie. Tânăra încearcă să o înveselească și o asigură că Hazel va fi adoptată în curând. În acea seară, Sam se oprește la o cafenea pentru a mânca, însă toate mesele sunt ocupate, așa că decide să se așeze pe trotuar. Atunci apare o pisică neagră și se așează lângă ea. Fata hotărăște să-și împartă gustarea cu animalul. După ce termină de mâncat, pisica pleacă, iar Sam se ridică pentru a merge acasă. Când își ridică șervețelul de pe jos, găsește o monedă și își amintește imediat de Hazel. Fata își dorește foarte mult să găsească o monedă pentru a completa colecția de obiecte norocoase a prietenei sale, așa că o ridică și intenționează să-i o ducă lui Hazel, sperând că aceasta va avea suficient noroc pentru a fi adoptată de următorul cuplu care o va vizita. A doua zi dimineață se întâmplă ceva ciudat. Pentru prima dată, Sam reușește să se trezească exact în momentul în care sună alarma. Din nou, grădinarul tunde iarba, însă de această dată doar o singură frunză intră în camera ei. Când merge să facă baie, moneda îi cade din buzunar, iar fata observă că pe ea este desenat un trifoi cu 4 foi. Se pare că aceasta chiar este o monedă norocoasă. Pentru a-și testa teoria, Sam ține moneda în mână și lasă o felie de pâine cu gem să cadă pe farfurie. În mod surprinzător, partea cu gem cade în sus. Când lasă moneda deoparte și repete experimentul, partea cu gem
cade în jos. Convinsă că moneda o poate ajuta pe Hazel să fie adoptată, Sam sună la orfelinat și o anunță pe doamna Rivera că va trece mai târziu pe acolo. La serviciu, fata se bucură de prima și ultima ei zi norocoasă înainte de a-i da moneda lui Hazel. Pentru prima dată în viața ei, tot ceea ce face merge perfect, iar Marvin este impresionat de abilitățile noii sale angajate. Seara, fata se pregătește să plece, dar mai întâi trebuie să meargă la baie. Sam își scoate telefonul și moneda din buzunar și le pune deasupra suportului pentru hârtie igienică. Ceea ce nu știe este că toaleta are o funcție de clătire automată. Sam se sperie în momentul în care toaleta se declanșează, iar moneda este aruncată în aer și cade în toaleta alăturată. Fata încearcă să aibă mare grijă să nu declanșeze clătirea, însă ghinionul ei face ca misiunea să fie aproape imposibilă. O picătură de transpirație îi cade de pe față, iar moneda este împinsă direct în canalizare.